Elena era doar o menajeră săracă, dar când l-a văzut pe băiețelul de 9 ani, arătând spre ea printre 5 femei bogate și strigând, "Pe ea o aleg să-mi fie mamă", a descoperit că uneori inima unui copil vede ceea ce adulții nu pot. Gabriel, vino aici imediat. Radu Mihalache era în curtea vilei când a decis că nu mai putea aștepta. 2 ani fără Mariana erau deja prea mult timp. Băiatul de 9 ani avea nevoie de o mamă, iar el avea să rezolve asta chiar azi. Gabriel se juca singur lângă piscină, stivuind pietricele așa cum făcea mereu când voia să devină invizibil. De când mama lui avusese acea plecare bruscă, copilul trăia ca o fantomă prin casă. "Ce s-a întâmplat, tată? Stai lângă mine, trebuie să vorbesc cu tine." Băiatul a mers încet cu ochii aceia verzi identici cu ai Marianei. Radu a simțit o strângere în piept, dar a alungat repede gândul. Nu putea rămâne așa la nesfârșit. "Fiule, știi că te iubesc, nu?" Gabriel a clătinat doar din cap. În ultima vreme vorbea puțin, zâmbea și mai puțin. "Și mama ta a vrut mereu să fim fericiți, chiar și după ce ea nu a mai putut rămâne cu noi." "Știu, de aceea am decis un lucru important. Vei avea o nouă mamă." Gabriel a încetat să mai miște pietricelele. "Cum adică? Am ales 5 femei minunate. Le vei întâlni pe toate azi și îmi vei spune pe care o vrei să-ți fie noua mamă." Fața băiatului a devenit albă. Chiar azi ele deja vin aici." Gabriel s-a ridicat dintr-o dată, dărâmând pietricelele pe jos. "Nu vreau să cunosc pe nimeni." "Sigur că vrei. Sunt femei frumoase, bogate, educate. Una dintre ele va avea foarte bine grijă de tine." "Nu am nevoie de nimeni să aibă grijă de mine." Radu a simțit iritarea crescând. La firmă, când vorbea, toată lumea asculta imediat. Cu propriul fiu nu avea să fie diferit. Gabriel încetează cu această încăpățânare. "Nici măcar nu le cunoști încă." "Nu vreau să le cunosc. Nu vreau o mamă nouă. Nu e o chestiune de a vrea, e o chestiune de a avea nevoie. Această casă are nevoie de o femeie. Tu ai nevoie de o mamă." "Am avut deja o mamă," Gabriel a strigat cu o furie care l-a speriat chiar și pe propriul tată. "Ea a murit, îți amintești? Sau ai uitat de ea?" Fraza l-a tăiat pe Radu ca o lamă. "Bineînțeles că nu am uitat de mama ta, dar viața merge înainte, Gabriel. Pentru tine merge înainte. Pentru mine s-a oprit în ziua în care a plecat." Băiatul a început să meargă spre fundul curții, unde erau niște copaci mai deși. Radu l-a prins de braț. "Nu te duci nicăieri. Vei sta aici și vei cunoaște aceste femei. Dă-mi drumul." Gabriel a încercat să se smulgă. "Nu mă poți obliga." "Ba da, sunt tatăl tău." "Tată fals. Un tată adevărat nu și-ar obliga fiul să aleagă o mamă falsă." Radu a simțit ca și cum ar fi primit un pumn în stomac. Gabriel a reușit să se elibereze și a fugit spre fundul curții, dispărând printre arbuști. În acel moment Radu a auzit zgomotul mașinilor care soseau. Erau ele cele 5 candidate, iar Gabriel dispăruse. Elena Popescu curăța geamurile din sufragerie când a văzut acea paradă de mașini scumpe oprind în fața casei. BMW negru, Mercedes alb, Audi argintiu. Părea o prezentare de revistă. Elena Carmen, guvernanta, a apărut alergând. "Stăpânul a trimis să-ți spună, azi rămâi doar în zona de serviciu, fără să apari prin casă, fără să te plimbi pe aici." "De ce? Cine sunt vizitatorii?" Carmen a șoptit. A adus niște femei aici pentru ca Gabriel să le cunoască. Vrea să-și aleagă o nouă soție. Elena a simțit o strângere de inimă. În 6 luni de când lucra în acea casă, se atașase de acel băiețel trist care trăia pierdut într-o vilă plină de oameni, dar goală de iubire. Gabriel o căuta mereu când tatăl nu era acasă, iar Elena găsea mereu o modalitate să asculte poveștile ciudate pe care le inventa. Și Gabriel cum a reacționat rău. A fugit în curte și nu vrea să se întoarcă. Stăpânul e disperat. Elena s-a uitat pe fereastră și a văzut 5 femei coborând din mașini. Toate prea perfecte pentru a fi adevărate. Tocuri înalte, haine de firmă, păr coafat la salon, păreau păpuși scumpe. Săracul Gabriel. "Elena, nu te amesteca. Stăpânul e deja nervos. Dacă află că vorbești cu băiatul, te va concedia pe loc." Dar Elena nu putea să nu se gândească la Gabriel unde era în curte. Plângea. Îi era frică. La 9 ani, acel băiat își pierduse deja mama. Acum voiau să-l oblige să aleagă o înlocuitoare, de parcă ar fi ales o aromă de înghețată. Prin fereastra bucătăriei, l-a văzut pe Radu primind cele 5 femei la intrare. Toate zâmbeau, toate erau cochete, toate cu ochii pe averea celui mai bogat văduv din oraș. Dar unde e Gabriel, Carmen? Voi arunca doar o privire în curte să văd dacă plantele sunt udate. Elena, nu te duce. Stai aici înăuntru, dar ea ieșea deja pe ușa din spate.
Ceva din inima ei îi spunea că Gabriel avea nevoie de ajutor. Curtea vilei era imensă. Avea zona piscinei un gazon imens și în fund o parte cu copaci și un poduleț peste un râușor. Acolo l-a găsit Elena pe Gabriel. Băiatul era ghemuit sub pod ținându și genunchii cu capul ascuns în brațe. Nu plângea, dar Elena simțea tristețea lui ca un nor greu în aer. Gabriel, ești bine, dragule?" El a ridicat capul speriat. Când a văzut că era Elena, s-a relaxat puțin. Tanti, Elena, nu vreau să mă întorc acasă." Elena s-a așezat lângă el pe iarbă fără să-i pese că și va murdări uniforma. Ce s-a întâmplat? Tatăl meu vrea să-mi aleg o nouă mamă dintre 5 femei pe care nici măcar nu le cunosc. Vocea băiatului era încărcată de o tristețe care nu se potrivea vârstei lui. Elena a simțit dorința să plângă împreună cu el. Și tu nu vrei o nouă mamă? Am avut deja o mamă, tanti Elena. O chema Mariana și mă iubea cu adevărat. Femeile astea nu mă iubesc. Nici măcar nu mă cunosc. Cum ești sigur? Pentru că sunt aici pentru banii tatălui meu, nu pentru mine. Mama mea adevărată m-a iubit chiar înainte să mă nasc. M-a iubit când plângeam, când eram bolnav. M-a iubit mereu. Elena a trebuit să-și înghită plânsul. La 9 ani, Gabriel înțelegea lucruri pe care mulți adulți pretindeau că nu le văd. Tatăl tău probabil suferă și el, Gabriel. Uneori adulții fac prostii când au inima rănită. El a uitat deja de mama, a scos toate fotografiile ei din casă, acum vrea să mă oblige să-i spun mamei unei străine. A scos toate fotografiile. A spus că e timpul să mergem mai departe. Dar eu nu vreau să merg mai departe fără mama mea. Elena a ținut mânuța rece a lui Gabriel. Pot să-ți spun un secret, dragule, poți. Mama ta nu a plecat cu adevărat. Ea este încă aici în inima ta, în amintirile tale, în felul în care ești tu drăgăstos așa cum era și ea. Gabriel a privit-o direct în ochi. Tanti Elena, în fiecare seară, vorbesc cu mama înainte să adorm. Îi povestesc cum a fost ziua mea. O întreb dacă e bine. Și știi ce mi-a spus ieri? Ce? Că atunci când va veni timpul să aleg pe cineva să aibă grijă de mine, inima mea va ști. Nu va fi nevoie ca tata să-mi spună. Elena a simțit un fior. Și inima ta îți spune ceva? Gabriel a privit-o câteva secunde. Spune că tu ești singura persoană din casa asta care mă place cu adevărat. În acel moment, vocea lui Radu a răsunat prin curte. Gabriel, unde ești? Vino aici imediat. Băiatul s-a ghemuit. Mă va obliga să aleg. Gabriel, vocea devenea mai aproape și mai furioasă. Elena a luat o decizie care avea să-i schimbe viața pentru totdeauna. Stai aici. Eu voi vorbi cu tatăl tău. Nu tanti Elena te va concedia. Nu va face asta. Nu voi lăsa pe nimeni să te rănească, Gabriel. Promit. Elena s-a ridicat, a scuturat pământul de pe uniformă și a mers să-l întâlnească pe Radu. L-a găsit lângă piscină, roșu de furie, cu cele 5 femei alături observând totul. Domnule Radu, Elena, ce naiba face aici? Ți-am spus să stai în bucătărie. Gabriel e ascuns în curte. Nu vrea să le cunoască pe aceste doamne. Unde e Radu? A făcut un pas spre ea încercând să o intimideze. E speriat, domnule. E un copil de 9 ani căruia îi lipsește încă mama. Una dintre femei, o brunetă în rochie albastră, a râs. Ce dramă! E doar o toană de copil răsfățat. Elena s-a întors spre femeie cu o răceală care a surprins-o chiar și pe ea. Dumneavoastră aveți copii? Nu. Atunci nu vorbiți despre ceea ce nu înțelegeți. Radu s-a înroșit de furie. Elena, cum îndrăznești să vorbești așa cu invitatele mele? Îl apăr doar pe Gabriel. E un copil care are nevoie de afecțiune, nu de presiune. Are nevoie să învețe că eu sunt tatăl și el trebuie să asculte. Are nevoie de iubire, domnule Radu, nu de obediență forțată. Tăcerea în curte a devenit apăsătoare. Cele 5 femei observau cearta cu o față de parcă ar fi urmărit o telenovelă. O servitoare se certa cu stăpânul milionar în fața lor. Ești concediată, Radu, a spus printre dinți. Nu, vocea lui Gabriel a tăiat aerul. Toată lumea s-a întors. Băiatul ieșise din ascunzătoare și venea alergând, fața roșie de atât a plâns. Nu o concedia pe tanti Elena. Ea e singura care mă înțelege în casa asta. Gabriel s-a oprit în fața Elenei și s-a agățat de fusta uniformei ei, la fel ca un copil mic când vrea protecție. Gabriel, vino imediat aici, Radu a ordonat. Nu vin, rămân cu tanti Elena. Una dintre femei, bruneta în rochie roșie, a mormăit către celelalte. Ce situație jenantă, copilul e chiar prost crescut. Gabriel a auzit și s-a întors spre ea cu o furie care a impresionat pe toată lumea. Dumneavoastră nu știți nimic despre mine. Dumneavoastră sunteți aici doar pentru că vreți banii tatălui meu. Gabriel, Radu a strigat, dar băiatul a continuat să arate cu degetul spre Elena.
Dacă trebuie să aleg, am ales deja. O aleg pe tanti Elena să-mi fie noua mamă, curtea a amuțit de moarte. Cele 5 candidate au rămas cu gura căscată. Radu a devenit alb ca hârtia. Elena a simțit că îi fuge pământul de sub picioare, iar Gabriel a continuat să strige cu toată puterea plămânilor. Pe ea o vreau. Ea e cea care îmi pasă cu adevărat. Dacă vreți o alegere, iată, o aleg pe tanti Elena. Ți-ai pierdut complet mințile. Gabriel Radu era roșu de furie. Cele 5 femei stăteau în continuare acolo cu gura căscată, nevenindu-le să creadă că un copil de 9 ani o alesese pe menajeră în locul lor. Nu mi-am pierdut mințile deloc, a răspuns Gabriel, încă agățat de fusta Elenei. Știu exact ce vorbesc. Bruneta în rochie albastră a râs nervos. Radu, asta e clar o toană infantilă. Copilul e confuz. Confuz deloc, Gabriel s-a întors spre ea cu ochii strălucind de furie. Dumneavoastră sunteți cea care nu înțelege nimic. Gabriel, vei înceta cu asta imediat. Radu a răcnit. Cere, ți scuze doamnelor și vino aici cu mine. Nu-mi cer scuze, cui nu merită. Elena a încercat să liniștească. Gabriel, dragule, tace. Radu a explodat la Elena. Tu nu mai spui nimic. Ești concediată și punct final. Nu. Gabriel a strigat atât de tare încât probabil au auzit și vecinii. Dacă pleacă ea, plec și eu. Femeia în rochie galbenă a mormăit către celelalte. Ce situație jenantă. Cred că ar trebui să plecăm. Nu vă rog, Radu a încercat să controleze situația. Băiatul e doar nervos. Haideți să intrăm să bem o cafea, să vorbim cu calm. Dar Gabriel nu era deloc calm. A lăsat fusta Elenei și a mers direct în fața celor 5 femei. Vreți să știți de ce nu vă aleg pe niciuna dintre voi? Gabriel Radu a încercat să îl întrerupă. Lasă-l pe băiat să vorbească, a spus femeia în roșu curioasă. Gabriel a respirat adânc. Pentru că nici măcar nu știți cum mă cheamă cu adevărat. Știți ce mâncare îmi place. Știți că am coșmaruri în fiecare seară. Știți doar că tatăl meu e bogat. Blonda în rochie verde și-a încrucișat brațele. Evident că nu știm aceste lucruri încă. Tocmai ne-am cunoscut. Păi da, vreți să vă căsătoriți cu tatăl meu fără să mă cunoașteți măcar. Iar tanti Elena mă cunoaște de 6 luni. Ea știe că mi place să stivuiesc pietricele, știe că mi-e frică de întuneric, știe că vorbesc cu mama în fiecare seară. Elena a simțit o strângere în piept. Acel băiat o apăra cu toate puterile. Asta e ridicol, a spus bruneta în albastru. O menajeră nu are capacitatea să educe un copil dintr-o familie bogată. Nici măcar nu are studii adecvate. Și dumneavoastră aveți inimă, a replicat Gabriel. Pentru că studii pot învăța oriunde, dar o inimă bună ca a tanti Elena e greu de găsit. Femeia a rămas fără replică. Radu pierdea controlul total. Destul. Gabriel, în camera ta acum. Elena, ia-ți lucrurile și ieși din casa mea. Tată, nu mă asculți. Gabriel a strigat cu lacrimi curgându-i pe față. Nu mă asculți niciodată. Mama mă asculta. Mama ta a murit. Gabriel. Nu se mai întoarce. Știu că a murit. A răcnit băiatul. Dar asta nu înseamnă că trebuie să accept pe oricine în locul ei. Curtea a amuțit. Toată lumea era șocată de explozia lui Gabriel. Femeia în rochie roșie a tușit. Radu, cred că băiatul are nevoie de consiliere psihologică. Asta nu e normal. Normal e să ai o mamă, Gabriel a strigat la ea. Dumneavoastră aveți copii. Nu. Atunci nu vorbiți despre ce nu știți, Radu l-a prins pe Gabriel de braț. Vei înceta să fii prost crescut acum. Au, mă rănești. Elena a făcut un pas înainte fără să gândească. Domnule Radu, el e doar un copil. Și tu ești doar o menajeră. O menajeră care în mod clar a depășit limitele cu fiul meu. Eu doar. Tu doar ce i-ai umplut capul cu idei nebunești, l-ai făcut să se atașeze de tine pentru a crea această confuzie. Elena a albit. Domnule, eu nu aș face niciodată așa ceva. Minți, Radu a explodat. Timp de 6 luni l-ai manipulat pe fiul meu. Ai profitat că e un copil afectuos pentru a-i întoarce mintea. Asta nu e adevărat. Gabriel a reușit să se smulgă din mâna tatălui. Încetează să strigi la ea. Tanti Elena nu a făcut niciodată nimic greșit. Ba da, a profitat de tine. M-a ajutat. Gabriel plângea în hohote. Când aveam coșmaruri, venea să vorbească cu mine. Când eram trist, mă asculta. Unde erai tu, tată? Unde erai? Întrebarea a răsunat prin curte ca un foc de armă. Radu a rămas fără replică. Cele 5 femei s-au uitat una la alta, vizibil incomodate. Blonda în galben a vorbit încet cu celelalte. Această situație e prea grea, haideți să plecăm. Nu, Radu s-a disperat. Nu puteți pleca, rezolv eu asta. Dar ele mergeau deja spre mașini, mormăind între ele. În 5 minute cele 3 mașini de lux au dispărut pe poartă.
Radu a rămas nemișcat în mijlocul curții, văzând cum șansa lui de a și rezolva viața se îndepărta. Când s-a întors, era cu o furie pe care Gabriel nu o mai văzuse niciodată. Gata, ai reușit. Le-ai alungat pe toate. Nu am alungat pe nimeni. Au plecat singure. Au plecat din vina ta, din cauza acestei confuzii pe care ai creat-o. Elena a încercat să vorbească. Domnule Radu, tu nu mai spui nimic, a răcnit el la ea. Ia-ți lucrurile acum și ieși din casa mea. Nu vreau să te mai văd niciodată aici. Nu, Gabriel s-a aruncat în fața Elenei. Ea nu pleacă, ba da, și tu te duci în camera ta și nu mai ieși de acolo. Nu mă duc. Radu l-a prins pe Gabriel de braț și a început să îl tragă spre casă. Băiatul se zbătea plângând, țipând, cerând ajutor. Dă-mi drumul. O vreau pe tanti Elena. Uită de femeia asta. Te-a manipulat. Elena stătea nemișcată, neștiind ce să facă. Voia să-l ajute pe Gabriel, dar dacă se amesteca, avea să înrăutățească totul. Domnule Radu, a strigat o voce de la poartă. Toată lumea s-a întors. Era Carmen, guvernanta, alergând spre ei. Ce se întâmplă aici? Aud țipete din bucătărie. Carmen, du-o pe femeia asta. Să-și ia lucrurile. O vreau afară din casa mea în 10 minute. Carmen s-a uitat la Elena, apoi la Gabriel, zbătându-se în brațele tatălui, apoi la Radu, înnebunit de furie. Domnule, ce a făcut Elena? I-a otrăvit mintea fiului meu, l-a făcut să se atașeze de ea pentru a crea confuzie. Asta nu e adevărat, Carmen. Elena a reușit în sfârșit să vorbească. Eu doar am avut grijă de Gabriel când avea nevoie, minți Radu a răcnit. Gabriel a profitat de distracție și a reușit să se elibereze. A alergat la Elena și a prins-o de talie. Tanti Elena, nu mă lăsa, te rog. Elena l-a îmbrățișat pe băiat, simțindu-l tremurând de hohote. Gabriel, promite că nu pleci. Radu a avansat pentru a-i despărți pe cei doi, dar Carmen s-a interpus. Domnule Radu, calmați-vă. Uitați-vă la starea copilului. Gabriel avea o criză. Plângea fără oprire, tremura, nu putea respira corect. Eu nu pot respira, a reușit să spună printre hohote. Elena s-a așezat la înălțimea lui. Gabriel, respiră încet cu mine. Inspiră. Expiră. Nu pot, Carmen s-a îngrijorat. Domnule, are o criză de anxietate. Criză de anxietate. Are 9 ani. Și copiii au, domnule. Mai ales copiii care au trecut prin pierderi. Radu s-a uitat la fiul său care se dezechilibra în brațele Elenei și pentru prima dată a simțit frică. Gabriel era vânăt de atâta plâns, transpirat, rece, tremurând. Gabriel. El a încercat să se apropie. Nu, a strigat băiatul. O vei alunga, fiule, nu. Ți pasă de mine, îți pasă doar de muncă. Acuzația l-a lovit pe Radu în plin, dar era prea mândru pentru a admite. Carmen, cheamă un medic, a ordonat el. Nu e nevoie de medic, a spus Elena blând, încă îmbrățișându-l pe Gabriel. Are nevoie doar să se calmeze. Gabriel, ascultă pe tanti. Elena, ești în siguranță. Nimeni nu te va răni. Treptat, Gabriel a încetat să mai tremure. Respirația i-a revenit la normal, dar nu o lăsa pe Elena. Gata, dragul meu. A trecut. Elena a murmurat. Radu a observat scena. În 6 luni nu-l văzuse niciodată pe fiul său având o criză de genul acela și nu o văzuse niciodată pe Elena, reușind să îl calmeze așa. Dar mândria rănită a vorbit mai tare. Carmen, dă pe Elena să-și ia lucrurile. O vreau afară de aici într-o oră. Gabriel a ridicat capul din brațele Elenei. Dacă pleacă ea, plec și eu, nu te duci nicăieri. Tu rămâi aici, atunci fug. Dacă fugi, chem poliția. Gabriel l-a privit pe tatăl său cu o tristețe care i-a frânt inima Elenei. Tu mă urăști cu adevărat? Nu, tată, nu te urăsc. Ba da, de când a murit mama mă urăști. De aceea muncești tot timpul. De aceea vrei să mă dai oricărei femei să aibă grijă de mine. De aceea scoți fotografiile mamei din casă. Radu a rămas fără cuvinte. Gabriel s-a întors spre Elena. Tanti Elena, îți mulțumesc mult că ai avut grijă de mine. Nu voi uita niciodată. Și a plecat spre casă încet ca un bătrânel obosit. Elena a rămas acolo în curte cu inima frântă, văzând acel băiat de 9 ani purtând o durere care nu-i încăpea în pieptul mic. Carmen, a spus Radu cu voce răgușită, ajută-o să și pregătească lucrurile. Și a intrat în casă, lăsând-o pe Elena singură în curte, unde cu o oră înainte fusese aleasă de Gabriel să-i fie mamă. Acum era concediată, disprețuită, și pierdea pentru totdeauna băiatul pe care învățase să-l iubească ca pe un fiu. 3 zile au trecut de când Elena plecase. 3 zile care păreau 3 ani pentru Gabriel. Băiatul nu ieșea din cameră, nu vorbea cu nimeni, abia se atingea de mâncare. Carmen urca cu mesele și cobora cu farfuriile pline.
Domnule Radu a încercat ea să vorbească în a doua zi. Gabriel nu mănâncă nimic. Va mânca când îi va fi foame. Radu a răspuns fără să ridice ochii de la computer. De 2 zile nu scoate o vorbă. Va trece. E o toană. Dar Carmen știa că nu era o toană. Băiatul slăbea, se consuma de tristețe, iar Radu se prefăcea că nu vede. În dimineața celei de-a 3-a zile a sunat telefonul. Era Veronica Ionescu, bruneta în rochie albastră. Radu, dragule, cum ești? Ah, bună, Veronica. Sunt bine. M-am gândit mult la ce s-a întâmplat la tine acasă. Ce situație teribilă ai avut. Nu-i așa, Radu a oftat. A fost într-adevăr jenant. Îmi pare rău pentru asta. Imaginai-ți, dragule. Nu a fost vina ta. A fost vina acelei menajere manipulatoare. Cum adică? Ei bine, Radu, e evident că ea a plănuit totul. 6 luni, umplându-i capul copilului, prefăcându-se neajutorată, câștigând încrederea băiatului. Totul calculat. Radu a încetat să mai tasteze. Crezi? Sunt sigură. O femeie săracă vede un bărbat bogat văduv cu un copil mic și știe ce oportunitate are în față. Pun pariu că te viza pe tine din prima zi. Ea a fost mereu foarte dedicată muncii. Sigur că da, făcea parte din plan. Radu, ești un om inteligent în afaceri, dar uneori ești prea naiv cu oamenii. Cuvintele Veronicăi au avut sens în mintea confuză a lui Radu. Poate că avea dreptate. Poate că Elena manipulase cu adevărat pe Gabriel. Știi ce cred? A continuat Veronica. Ar trebui să ne dai o a doua șansă. Fără femeia aia care face confuzie, sunt sigură că Gabriel ne va accepta mai bine. Nu știu, Veronica. A fost foarte agitat. Tocmai de aceea mintea copilului a fost otrăvită. Are nevoie de timp să se curețe. Ce-ar fi să ne întoarcem eu și fetele în weekend fără presiune, doar să vorbim? Radu a ezitat. Nu știu dacă e o idee bună. Radu, copilul are nevoie de o figură maternă și noi suntem aici disponibile dorind să ajutăm. Trebuie doar să alegi una dintre noi. Lasă-mă să mă gândesc. Nu te gândi. Vin eu acolo azi seară. Voi avea grijă de Gabriel până se face bine. Și a închis înainte ca Radu să poată protesta. La 8 seara, Veronica a sosit cu 2 valize. Am venit să stau câteva zile. Unde este camera de oaspeți? Carmen i-a arătat camera și a ajutat-o cu valizele. Dar era îngrijorată. Îl cunoștea pe Gabriel de ani de zile și știa că prezența Veronicăi nu va face decât să înrăutățească totul. Domnule Radu, a încercat ea să vorbească. Sunteți sigur că asta e o idee bună? Carmen, Gabriel are nevoie de o mamă. Veronica s-a oferit să ajute. Dar Gabriel nu o place. Va trebui să o placă. Nu are altă opțiune. Veronica a coborât la cină ca și cum ar fi fost deja stăpâna casei. Purta o rochie de mătase scumpă și îi făcea în mod clar curte lui Radu. Gabriel nu ia cina cu noi, a întrebat ea. Nu are poftă de mâncare de zile întregi, Radu a explicat. Lasă-mă pe mine. Voi urca și voi vorbi cu el. Veronica, el e foarte slăbit. Tocmai de aceea are nevoie de fermitate. Un copil nu poate conduce casa. Veronica a urcat în camera lui Gabriel împotriva voinței lui Radu. A bătut la ușă și a intrat fără să aștepte răspuns. Gabriel era în pat îmbrățișând ursulețul de pluș pe care îl primise de la mama sa la ultima aniversare privind tavanul. Bună, Gabriel! Am venit să te vizitez. Băiatul a privit-o fără să spună nimic. Am auzit că nu te hrănești corect. Asta nu poate continua, știi, tăcere, Gabriel. Vorbesc cu tine. E lipsă de educație să nu răspunzi când un adult vorbește. Nu am cerut să urcați aici, a spus Gabriel încet. Nu contează. Am venit pentru că îmi pasă de tine. Gabriel a privit-o cu o expresie obosită. Dumneavoastră nu vă pasă de mine. Sigur că îmi pasă. De ce? Întrebarea a luat-o pe Veronica prin surprindere. Cum adică? De ce? De ce vă pasă de mine? Ce știți despre mine? Știu că ești un băiat inteligent. Asta o vede oricine. Ce altceva? Veronica a rămas fără răspuns. Gabriel a continuat. Știți ce culoare îmi place cel mai mult? Știți ce mâncare nu mănânc sub nicio formă? Știți de ce am coșmaruri? Știți cum era vocea mamei mele? Gabriel, aceste lucruri le vom învăța cu timpul. Tanti Elena știa toate astea. Într-o săptămână de muncă aici, ea știa deja, uită de femeia aia, nu era bună pentru tine. Gabriel s-a așezat în pat, iritat pentru prima dată în zile întregi. Cum puteți spune că nu era bună dacă nici măcar nu o cunoșteați? O cunosc pe genul ei, femeie săracă care profită de familia bogată. Tanti Elena nu a profitat niciodată de nimic. Avea grijă de mine pentru că mă plăcea. O plăcea pe banii tatălui tău. Gabriel s-a ridicat în picioare, tremurând de furie. Dumneavoastră sunteți mincinoasă. Gabriel, Veronica s-a ridicat și ea. Nu vorbi așa cu mine.
Voi vorbi dumneavoastră, nu o cunoașteți pe tanti. Elena, ea e bună, Sean. Dumneavoastră sunteți cea care vrea doar banii tatălui meu. Ești un băiat prost crescut și răsfățat. Și dumneavoastră sunteți o falsă. Veronica, fără să se mai controleze, i-a dat o palmă lui Gabriel peste față. Zgomotul a răsunat prin cameră. Gabriel a rămas șocat cu mâna pe obrazul roșu, ochii plini de lacrimi de umilință și durere. Dumneavoastră m-ați bătut, a șoptit el. Veronica a realizat ce făcuse și a încercat să repare. Gabriel, îmi pare rău, nu am vrut. M-a enervat și eu. Dar Gabriel fugea deja din cameră strigând. Tată, tată, Radu termina cina când și-a auzit fiul strigând. Gabriel a coborât scările în fugă și s-a aruncat în brațele lui plângând în hohote. Ce s-a întâmplat? M-a bătut tată. Femeia m-a bătut, Radu. S-a uitat la Veronica, care coborâse după Gabriel cu o față vinovată. Veronica, asta e adevărat. Radu, a fost fără să vreau. Băiatul m-a jignit, a spus lucruri oribile. Tu l-ai bătut pe fiul meu. A fost doar o palmă. Era prost crescut, asiși. Radu a simțit o furie pe care nu o mai simțise niciodată în viață. Cum îndrăznești să-mi bați copilul? Radu, calmează-te, calmează-te. Tu l-ai bătut pe Gabriel. Gabriel era agățat de tatăl său, plângând cu urma palmei încă roșie pe față. Ieși din casa mea, Radu, a spus cu o răceală care l-a speriat chiar și pe el însuși. Cum? Ieși din casa mea acum? Radu, haide să vorbim, nu e nimic de vorbit, ia-ți lucrurile și pleacă. Veronica a încercat să argumenteze, dar Radu era ieșit din minți. În 15 minute era pe stradă cu valizele, chemând un taxi. Când au rămas singuri, Radu l-a dus pe Gabriel în sufragerie și i-a examinat fața. Te doare mult, Gabriel a clătinat din cap că nu, dar a continuat să plângă. De ce te-a bătut? Pentru că am apărat-o pe tanti Elena. Radu a simțit o strângere în piept. Apărat cum a spus că tanti Elena voia doar bani. Eu am spus că era o minciună. Apoi, ea s-a înfuriat și m-a bătut. Gabriel, ești sigur că Elena ținea cu adevărat la tine? Băiatul l-a privit pe tatăl său cu ochii roșii de atât a plâns. Da, tată. Ea era singura persoană care mă întreba dacă sunt bine. Singura care mă asculta când voiam să vorbesc despre mama. De ce nu mi-ai povestit aceste lucruri niciodată? Pentru că tu nu aveai niciodată timp să asculți răspunsul la ea. Durut mai mult decât orice palmă. Radu l-a îmbrățișat pe fiul său și pentru prima dată în 2 ani a acordat cu adevărat atenție la ceea ce spunea Gabriel. Fiule, iartă-mă, am fost un tată groaznic. Nu ești groaznic, tată, doar ai uitat cum să ai grijă de mine după ce a plecat mama. Și acum, ce facem, Gabriel? L-a privit cu speranță pentru prima dată în săptămâni. O aducem pe tanti Elena înapoi. Radu a tăcut. Mândria lui îi spunea nu că Elena era doar o menajeră. Dar privindu-o, și fiul rănit, subnutrit, deprimat, a realizat că poate mândria nu era mai importantă decât fericirea lui Gabriel. Unde locuiește ea acum? Nu știu, dar Carmen trebuie să știe. Radu a chemat-o pe Carmen, care era în bucătărie, prefăcându-se că nu auzise toată confuzia. Carmen, știi unde este Elena? Carmen a ezitat. Știu, domnule. Stă într-o pensiune în centrul orașului. Ai adresa? Am. De ce? Radu s-a uitat la Gabriel, care îl privea cu ochii plini de speranță. Pentru că mâine dimineață voi merge să o iau. Gabriel a zâmbit pentru prima dată în 2 săptămâni. Și în acel zâmbet Radu a văzut că luase cea mai importantă decizie din viața lui. Nu din mândrie, nu din conveniență, ci din dragoste pentru fiul său. Radu nu a dormit toată noaptea. A stat așezat pe fotoliul din camera lui Gabriel, observându-l și fiul dormind. Pentru prima dată în 2 ani s-a uitat cu adevărat la acel băiat. A văzut cât de slab era, palid, cât de fragil părea pentru vârsta lui, cum putuse să fie atât de orb. Gabriel s-a mișcat în pat și a mormăit. Tanti Elena nu pleca visa sau avea coșmaruri. Radu s-a apropiat și i-a atins fruntea fiului. Era fierbinte, transpirat. Băiatul a deschis ochii speriat. Tată, sunt aici, fiule. Visai. Gabriel s-a așezat în pat încă confuz. Am visat că tanti Elena se întorcea, dar apoi pleca din nou. Gabriel, uită-te la mine. Băiatul a privit. Voi merge să o iau pe Elena azi dimineață. Îi voi cere scuze și o voi ruga să se întoarcă. Gabriel și-a mărit ochii. Serios, tată? Serios. Dar am nevoie să mă ajuți cu ceva. Cu ce? Trebuie să înțeleg ce am făcut greșit. Trebuie să-mi spui cum a fost să trăiești aici după ce a plecat mama ta. Gabriel a tăcut câteva secunde, ca și cum ar fi organizat gândurile. Apoi a început să vorbească. Când a murit mama, tu ai dispărut, tată. Cum adică ai dispărut? Eram la muncă. Fugeai, ama. Fugeai de mine, fugeai de amintiri, fugeai de tot.
Radu a simțit ca și cum ar fi primit un pumn în piept. În primele luni, plângeam în fiecare seară. Știi cine venea să mă consoleze, Carmen? Tu nu ai urcat niciodată aici. Gabriel, lasă-mă să termin, tată. Când îmi făceam ziua de naștere, cine organiza petrecerea, Carmen? Când eram bolnav, cine stătea cu mine, Carmen? Când aveam coșmaruri, cine? Mă calma nimeni. Rămâneam singur până trecea. Fiecare cuvânt era ca un cuțit în inima lui Radu. Apoi a venit tanti Elena. În prima săptămână ea a observat că mă trezeam plângând. Știi ce a făcut? Ce? M-a întrebat dacă vreau să vorbim. Pur și simplu, nimeni nu mă mai întrebase asta până atunci. Și tu ai vorbit? Am vorbit. I-am spus că mi lipsea mama, că mi era frică să nu pleci. Și tu că mă simțeam singur într-o casă plină de oameni. Radu avea ochii plini de lacrimi. De ce nu mi-ai povestit aceste lucruri? Pentru că de fiecare dată când încercam să vorbesc despre mama, tu schimbai subiectul. De fiecare dată când plângeam, tu îmi spuneai să fiu puternic. De fiecare dată când aveam nevoie de tine, tu beare. Erai la muncă, fiule. Tanti, Elena nu făcea asta. Mă lăsa să plâng cât voiam. Mă lăsa să-i povestesc despre mama și știi ce mi-a spus ea, care m-a ajutat cel mai mult? Ce că dorul nu e o slăbiciune, că e normal să plângi după cineva pe care îl iubești. Că mama ar fi mândră să vadă cât de mult o iubeam. Radu a izbucnit în plâns. 2 ani de vinovăție, de durere reprimată, de decizii proaste au ieșit într-o avalanșă de lacrimi. Iartă-mă, Gabriel. Iartă-mă că am fost un tată atât de rău. Gabriel s-a apropiat și l-a îmbrățișat pe tatăl său. Nu ești rău, tată. Doar erai rănit la fel ca mine, dar acum ne putem ajuta reciproc. Cum tu încetezi să mai fugi de mine și eu încetez să mi mai fie frică să vorbesc cu tine. Radu l-a îmbrățișat pe fiul său cum nu o mai făcuse de 2 ani. Acolo, în acea cameră, ceva s-a vindecat între ei, nu totul, dar suficient pentru a o lua de la capăt. Tată, a spus Gabriel după câteva minute. Crezi că tanti Elena mă va ierta? De ce nu te-ar ierta? Nu ai făcut nimic greșit, dar trebuie să fie supărată. Ai concediat-o. I-ai spus lucruri urâte. Radu a oftat. Da, am spus chiar. Am fost foarte nedrept. Atunci trebuie să-ți ceri scuze cu adevărat. Voi cere, nu? Și dacă nu vrea să se întoarcă, Gabriel s-a întristat. Atunci va trebui să acceptăm. Dar măcar va ști că ne pare rău. La 7 dimineața, Radu a făcut duș, s-a aranjat și i-a cerut lui Carmen să pregătească un mic dejun special. Voia să-i ducă ceva Elenei ca un gest de pace. Carmen, crezi că mă va ierta? A întrebat el în timp ce guvernanta pregătea un coș cu pâine, prăjituri și cafea. Depinde de cum îi veți vorbi. Carmen a răspuns. Elena e o persoană bună, dar are demnitate. Dacă vă duceți acolo doar pentru a-i porunci, nu va accepta. Și dacă mă duc să-i cer iertare, atunci poate că va asculta. Radu a luat coșul și a ieșit la mașină. Gabriel voia să meargă și el, dar era prea slăbit pentru a ieși din casă. Adu-o înapoi, tată, te rog. O voi aduce, fiule, promit. Pensiunea unde locuia Elena se afla într-o parte veche a centrului orașului. O clădire simplă, puțin deteriorată, foarte diferită de Vila Mihalache. Radu a parcat în fața ei și a rămas nemișcat câteva minute, încercând să-și găsească curajul. A urcat la etajul al 3-lea și a bătut la ușa camerei 305. Cine e? Vocea Elenei din spatele ușii. Sunt eu, Radu. Tăcere totală. Elena, te rog, trebuie să vorbesc cu tine. Ușa s-a deschis încet. Elena a apărut purtând o rochie simplă, părul desprins fără machiaj. Chiar și așa era frumoasă. Dar ceea ce l-a impresionat cel mai mult pe Radu a fost expresia ei. Nu era furie, nu era amărăciune, era o tristețe profundă. Ce vrea domnul aici? A întrebat ea, dar fără să deschidă complet ușa. Vreau să-mi cer iertare. Elena a fost surprinsă. În 2 săptămâni de când lucra pentru Radu, nu-l mai văzuse niciodată cerându-și iertare pentru nimic. Iertare pentru ce? Pentru tot. Pentru că te-am concediat pe nedrept, pentru că am crezut că îl manipulezi pe Gabriel, pentru că te-am tratat urât. Elena a deschis ușa puțin mai mult, dar nu l-a invitat să intre. Și ce s-a schimbat? De ce sunteți aici acum? Radu a respirat adânc. Gabriel e bolnav. Depresie infantilă. Doctorul a spus că se lasă să moară de tristețe. Elena a albit. Depresie, dar are 9 ani. Păi da, și știi ce a mai spus doctorul? Că soluția nu e medicamentul, ci să-i dăm înapoi lui Gabriel ceea ce are nevoie cel mai mult. Ce? Radu a privit-o direct în ochi. Pe cineva căruia chiar îi pasă de el. Pe cineva ca tine. Elena și-a lăsat privirea în jos. Domnule Radu, și mai e ceva. Aseară una dintre candidate l-a bătut pe Gabriel. Bătut, Elena a ridicat brusc capul.
Cum adică l-a bătut? I-a dat o palmă peste față pentru că te-a apărat. Ochii Elenei s-au umplut de lacrimi. L-a bătut pe Gabriel din cauza mea. L-a bătut. Și în acel moment am realizat cât de greșit am fost, cât de orb am fost, mândru, stupid. Elena a deschis ușa complet. Intrați. Haideți să vorbim. Camera era mică, simplă, dar curată și ordonată. Un pat, o comodă, o măsuță. Radu s-a simțit rău văzând-o pe Elena trăind în felul acela când ea ar fi putut sta în casa confortabilă pe care el o oferea. Elena, trebuie să-ți spun ceva. Ce Gabriel mi-a povestit tot. Cum aveai grijă de el când avea coșmaruri. Cum îl ascultai vorbind despre mama. Cum erai singura persoană care îi acorda cu adevărat atenție. Elena s-a așezat pe pat, încă procesând informația că Gabriel era bolnav. Am știut mereu că era afectuos. Oricine cu puțină sensibilitate ar fi observat, dar eu nu am observat pentru că Domnul suferea și dumneavoastră. Moartea soției v-a afectat într-un mod pe care nu ați reușit niciodată să îl procesați corect. Radu a fost surprins de înțelegerea ei. Cum știi? Pentru că am trecut prin asta. Am pierdut și eu pe cineva important. Și știu cum durerea te poate orbi la tot ce e în jur. Și totuși, ai avut grijă de Gabriel, pentru că avea nevoie și pentru că... Elena a ezitat. Pentru că ce? Pentru că m-am atașat de el într-un mod la care nu mă așteptam. În 6 luni a devenit ca un fiu pentru mine. Radu a simțit o strângere în inimă. Elena, am venit aici să-ți ofer înapoi slujba, ca menajeră, ca orice vrei să fii. Menajeră, guvernantă, bună, parte din familie, orice decizi. Elena a tăcut gânditoare. Elena, Gabriel moare de dorul tău. La propriu moare. Ieri a leșinat de slăbiciune. Nu mănâncă, nu vorbește, nu iese din cameră. Tu ești singura persoană care îl poate salva. Și Domnul și-a schimbat părerea despre mine. Radu a coborât capul rușinat. Mi-am schimbat-o. Am realizat că nu ai vrut niciodată să mă manipulezi pe mine sau pe Gabriel. Pur și simplu ți-a păsat cu adevărat de el. Și cele 5 candidate, toate eliminate pentru totdeauna. Am realizat că Gabriel avea dreptate. Ele voiau banii mei, nu familia mea. Elena s-a ridicat și a mers la fereastra mică a camerei. A privit strada aglomerată de jos. Domnule Radu, pot să vă pun câteva întrebări. Sigur. Dacă mă întorc, Domnul mă va respecta ca persoană, nu ca menajeră, ci ca pe cineva care are grijă de Gabriel pentru că îl place. Voi face asta. Veți înceta să mai lucrați atât de mult și veți petrece mai mult timp cu fiul dumneavoastră. Voi face asta. Am realizat că Gabriel are nevoie de mine la fel de mult pe cât are nevoie de tine. Și dacă în viitor Domnul va cunoaște o altă femeie și va dori să se căsătorească, vă veți aminti că Gabriel are o opinie despre asta. Radu s-a gândit la întrebare. Voi face asta? De altfel, Elena. Da. Gabriel a spus ieri că tu ești singura persoană pe care o vrea ca mamă. Și observându-vă pe voi doi împreună am realizat că aveți o conexiune reală. Elena s-a întors spre el. Ce vreți să spuneți, domnule? Radu s-a înroșit. Nu planificase acea conversație, dar cuvintele i-au ieșit singure. Spun că poate Gabriel are dreptate. Poate tu ești exact ceea ce are nevoie familia noastră. Nu ca menajeră, Elena, ci ca parte din familie cu adevărat. Elena a rămas fără cuvinte. Nu se aștepta la așa ceva. Știu că pare o nebunie, Radu a continuat. Acum 2 zile credeam că ești o manipulatoare. Azi realizez că poți fi răspunsul la toate problemele noastre. Ce răspuns? Gabriel are nevoie de o mamă care să iubească cu adevărat. Eu am nevoie de cineva care să mă ajute să fiu un tată mai bun. Și tu ai nevoie de o familie care să te prețuiască. Elena s-a așezat din nou pe pat, copleșită de conversație. Asta e prea repede, domnule Radu, foarte confuz. Știu, nu cer un răspuns acum. Cer să te întorci, să ai grijă de Gabriel, să ne dai o șansă să arătăm că ne-am schimbat. Și dacă nu merge, pleci când vrei, cu tot respectul și toată compensația pe care o meriți. Elena a tăcut minute lungi. Radu a așteptat nerăbdător. E în regulă, a spus ea în cele din urmă. Mă voi întoarce. Radu a simțit o ușurare enormă. Serios, dar nu pentru dumneavoastră, din cauza lui Gabriel. Dacă el e bolnav, are nevoie de mine. Doar asta contează. Acceptați o plimbare. Elena a privit în jurul camerei simple unde petrecuse cele mai triste 2 săptămâni din viața ei. Accept. Lasă-mă doar să-mi iau lucrurile. În 10 minute era cu valiza mică în mână, gata să se întoarcă într-o casă de care nu credea că îi va simți atât de mult lipsa. Elena a spus Radu când coborau scările. Mulțumesc. Pentru ce? Pentru că ai dat o a doua șansă familiei noastre.
Domnule Radu, pot fi sinceră, sigur. Și mie mi-a fost foarte dor de voi, mai ales de Gabriel. Radu a zâmbit pentru prima dată în săptămâni. Atunci haideți acasă, să avem grijă de el, haideți. Și pentru prima dată, cei doi au ieșit din acea clădire, nu ca stăpân și menajeră, ci ca două persoane care doreau același lucru, să-l vadă pe Gabriel fericit din nou. Gabriel era la fereastra camerei când a văzut mașina tatălui intrând în garaj. Inima i-a sărit. Oare Elena era cu el sau Radu se întorsese singur cu vestea că nu voia să ierte? Carmen a urcat alergând. Gabriel, tatăl tău a sosit. A adus-o pe tanti. Elena. Nu știu, dragul meu. Haideți să coborâm să vedem. Gabriel a coborât scările încet, cu picioarele tremurând de nervozitate și slăbiciune. S-a oprit în mijlocul sufrageriei și a așteptat. Ușa de la intrare s-a deschis și Radu a intrat singur. Inima lui Gabriel s-a scufundat. Nu voia să se întoarcă. Radu a zâmbit. Ce grabă! Nici nu m-ai lăsat să intru bine. Tată, te rog, era cu ea sau nu? De ce nu o întrebi chiar pe ea? În acel moment, Elena a apărut în ușă cu valiza în mână și un zâmbet timid pe față. Tanti Elena, Gabriel a strigat și a fugit aruncându-se în brațele ei. Elena a lăsat valiza și l-a îmbrățișat pe băiat ca și cum ar fi fost cel mai prețios lucru din lume. Cei doi au rămas îmbrățișați, plângând, râzând, vorbind în același timp. Am crezut că nu te vei mai întoarce. Gabriel plângea în hohote. Și eu am crezut asta, a recunoscut Elena, dar nu puteam să nu mă gândesc la tine. Ți-a fost dor de mine? Mi-a fost foarte dor. Dor de poveștile tale, dor de întrebările tale, dor să am grijă de tine. Gabriel s-a îndepărtat puțin pentru a o privi. Ești diferită. Diferită cum? Mai tristă. Te-am întristat, Elena a zâmbit printre lacrimi. Puțin, dar acum sunt din nou fericită. Carmen, care urmărea scena din ușa bucătăriei, plângea și ea. Ce bine că v-ați întors, Elena, casa asta era moartă fără dumneavoastră, Radu. A observat reîntâlnirea în tăcere. Văzându-l pe Gabriel în brațele Elenei, a realizat cât de idiot fusese. Conexiunea dintre ei era reală, pură, adevărată. Cum a putut crede că asta era manipulare? Tanti Elena, a spus Gabriel încă agățat de ea. Vei rămâne pentru totdeauna. Acum Elena l-a privit pe Radu, care a încuvințat-o încurajator. Voi rămâne cât timp vrei tu să rămân. Atunci e pentru totdeauna, pentru că nu voi vrea niciodată să pleci. În regulă, Gabriel a lăsat-o în sfârșit pe Elena și a fugit la tatăl său. Mulțumesc, tată. Mulțumesc că ai adus-o înapoi. Radu l-a îmbrățișat pe fiul său. Nu-mi mulțumi. Eu ar fi trebuit să fac asta mai devreme. Important este că acum suntem din nou o familie. Cuvântul familie a răsunat prin sufragerie. Radu și Elena s-au privit amândoi, gândindu-se la conversația pe care o avuseseră la pensiune. Gabriel a spus: Radu, tanti Elena tocmai a sosit. Ce-ar fi să o lăsăm să se odihnească puțin? Nu vreau să. Îi arăt o mulțime de lucruri, tanti Elena, vino în camera mea. Trebuie să-ți povestesc tot ce s-a întâmplat. Elena a râs. Bine, dar numai dacă promiți că apoi vei prânzi cum trebuie. Promit acum că te-ai întors, voi mânca tot. Cei doi au urcat împreună. Gabriel vorbind fără încetare. Elena ascultând fiecare cuvânt ca și cum ar fi fost cel mai important lucru din lume. Radu a rămas în sufragerie observându-i cum urcă. Carmen s-a apropiat. Domnule Radu, ați făcut ceea ce trebuie. Sper, Carmen. Ați făcut, casa asta a devenit un cimitir după ce a plecat Elena. Acum a prins din nou viață. Carmen, pot să te întreb ceva? Sigur. Crezi că Elena poate deveni cu adevărat parte din această familie, nu ca menajeră, ci ca mama a lui Gabriel? Carmen a zâmbit. Domnule, ea este deja mama lui Gabriel, lipsește doar oficializarea. Și ca soție a mea. Asta deja depinde de dumneavoastră. Dar pot să vă spun ceva? Spuneți. În 20 de ani de când lucrez aici, nu v-am văzut niciodată atât de uman cum ați fost astăzi. Elena nu-i va face bine. Doar lui Gabriel îi va face bine și dumneavoastră. În camera lui Gabriel, Elena asculta povestea detaliată a tot ce se întâmplase în absența ei. Și apoi femeia m-a bătut peste față. Gabriel povestea indignat. Doamne, chiar te-a bătut? M-a bătut. Uite, încă se vede urmacea. Gabriel și-a arătat obrazul unde încă era o ușoară roșeață. Elena i-a atins cu grijă fața. Te-a durut mult. M-a durut. Dar știi ce m-a durut mai mult? Ce ea a vorbit urât despre tine. A spus că tu voiai doar banii tatălui meu. Și tu m-ai apărat. Am apărat. Am spus că ea era mincinoasă, că tu mă plăceai cu adevărat. Elena l-a îmbrățișat pe Gabriel din nou. Ești cel mai curajos băiat pe care îl cunosc. Tanti Elena, pot să-ți spun un secret. Mereu poți put. Când ai plecat, am vorbit cu mama în fiecare seară.
Ai vorbit cum Gabriel a luat ursulețul de pluș pe care îl primise de la mama sa. Vorbeam cu ea prin ursuleț. Îi spuneam că sunt trist că-mi lipsea. Și ce răspundea? A spus că te vei întoarce, că mă iubeai mult și nu mă vei abandona. Elena a simțit că îi se umplu ochii de lacrimi. Mama ta avea dreptate. Știu, ea știe mereu lucrurile de acolo din cer. Gabriel, pot să-ți pun o întrebare? Sigur. Cum te-ai simți dacă nu aș mai fi doar bona ta sau menajera casei? Cum adică Elena a ales cuvintele cu grijă? Cum te-ai simți dacă aș face parte cu adevărat din familie? Gabriel și-a mărit ochii. Ca soția tatălui, Elena a roșit. Cam așa ceva. Te vei căsători cu tatăl meu? Gabriel a strigat de bucurie. Nu striga. Încă nu știm asta. Doar te întreb cum te-ai simți. Gabriel a rămas gânditor câteva secunde. Tanti Elena, pot fi foarte sincer. Mereu. De când ai venit aici îmi imaginez cum ar fi dacă ai fi mama mea adevărată. Îmi imaginez că mi dai noapte bună în fiecare zi, că mă duci la școală, că ai grijă de mine când sunt bolnav. Îmi imaginez că suntem o familie adevărată. Și cum te simți imaginându? Ți asta? Gabriel a zâmbit cel mai frumos zâmbet pe care îl văzuse Elena vreodată. Fericit, foarte fericit. Atunci, dacă într-o zi se va întâmpla asta. Când se va întâmpla, a corectat Gabriel, va fi cea mai fericită zi din viața mea. Elena l-a îmbrățișat pe băiat emoționată. Ești foarte special, Gabriel, și tu ești specială, tanti Elena. De aceea te-am ales în ziua aia în curte. Îți amintești? Îmi amintesc tot. Ți era frică. Mi-era frică, dar inima mea știa că tu ești persoana potrivită. Inima ta știa. Așa cum spunea mereu. Mama, inima nu greșește niciodată când iubești pe cineva cu adevărat. Elena a fost emoționată de înțelepciunea acelui copil de 9 ani. Gabriel, acum că m-am întors, trebuie să mi promiți ceva. Ce? Că vei vorbi cu mine mereu când vei fi trist sau speriat? Că nu vei păstra lucrurile doar pentru tine? Promit. Și tu promiți că nu vei mai pleca? Promit. Indiferent ce se întâmplă, voi fi mereu aici pentru tine. Chiar dacă tata se ceartă cu tine. Chiar dacă tata se ceartă cu mine. Chiar dacă apar alte femei care vor să se căsătorească cu el. Elena a râs. Mai ales dacă apar alte femei. Gabriel a râs și el. Tanti Elena, da, te iubesc. Era prima dată când Gabriel îi spunea aceste cuvinte Elenei. Ea a simțit că inima îi explodează de emoție. Și eu te iubesc, Gabriel, foarte mult. Iubești ca și cum aș fi fiul tău. Iubesc ca și cum ai fi fiul meu adevărat. Gabriel a radiat. Atunci ești deja mama mea în inimă și tu ești deja fiul meu în inimă. Punctri. Cei doi au rămas îmbrățișați, pecetluind o iubire care se născuse natural și pe care nimic din lume nu o putea distruge. Jos, Radu era în bibliotecă când a auzit râsete venind din camera lui Gabriel. Era prima dată când își auzea fiul râzând cu adevărat de luni de zile. A urcat încet și a rămas nemișcat în fața ușii întredeschise, observând. Elena și Gabriel erau în pat răsfoind un album de fotografii. Aici e mama însărcinată cu mine, explica Gabriel. Ce frumoasă era, pare că era foarte fericită. Era tata, spune mereu că a fost nespus de fericită când a aflat că voi veni. Și aici când te-ai născut. Aici suntem toți trei în spital. Uite cum zâmbește tata. Radu a observat scena și a realizat ceva ce nu observase niciodată. Elena nu încerca să o înlocuiască pe Mariana. Ea îi onora memoria, ajutându-l pe Gabriel să păstreze vie amintirea mamei sale. Tanti Elena, a spus Gabriel, când te vei căsători cu tata vei fi a doua mea mamă. Mama Mariana va rămâne prima mea mamă. Exact. Nimeni nu va ocupa niciodată locul mamei tale, Mariana. Eu voi fi o iubire nouă, diferită, așa cum spune mereu tata, inima are loc pentru multă iubire. Radu a simțit că îi se umplu ochii de lacrimi. Elena îi învăța pe Gabriel ceva ce el însuși nu reușise să învețe, că a iubi din nou nu înseamnă să uiți pe cel care a plecat. A bătut la ușă. Pot intra? Tată, vino să vezi pozele cu noi. Radu s-a așezat în pat cu cei doi. Pentru prima dată în 2 ani, a reușit să privească fotografiile Marianei fără să simtă doar durere. Uite poza asta, tată. Gabriel a arătat o imagine cu Mariana însărcinată. Tanti Elena a spus că mama era foarte fericită aici. Era abia aștepta să te naști. Și asta de la prima mea aniversare. A fost o petrecere frumoasă. Mama a ținut să invite toți copiii din vecini. Elena a observat cum tată și fiu vorbeau despre Mariana natural, fără durere, fără vinovăție. Era exact ceea ce avea nevoie Gabriel. Tată, a spus Gabriel după un timp, pot să-ți pun o întrebare? Sigur. O placi pe tanti Elena? Radu s-a uitat la Elena, care s-a înroșit. O plac foarte mult, Gabriel.
O placi ca pe o prietenă sau o placi ca pe mama? Întrebarea directă a lui Gabriel i-a lăsat pe cei doi adulți fără cuvinte. Gabriel, a început Elena. E o întrebare importantă, a insistat Gabriel. Pentru că dacă vă plăceți, puteți să vă întâlniți și apoi să vă căsătoriți. Și atunci vom fi o familie completă, Radu și Elena s-au privit. Simplitatea lui Gabriel făcea totul să pară mai ușor. Gabriel, a spus Radu cu grijă, aceste lucruri durează. Cât timp, nu știu. Depinde de multe lucruri. Gabriel a rămas gânditor. Tată, pot să-mi dau părerea? Poți. Voi doi deja vă plăceți. Văd în felul în care vă priviți și deja trăim ca o familie. Atunci, de ce nu oficializați repede? Elena a râs de logica simplă a băiatului. Nu e chiar atât de simplu, Gabriel. De ce nu e? Pentru că tatăl tău și eu ne cunoaștem de puțin timp. 6 luni nu e puțin timp. Și în plus, nu timpul contează. Ceea ce contează e dacă vă iubiți cu adevărat. Radu a fost impresionat de înțelepciunea fiului. Și cum știi dacă oamenii se iubesc cu adevărat? Simplu pusă întră. Când au grijă unul de celălalt, când își fac griji, când sunt fericiți împreună așa cum faceți voi. Elena și Radu s-au privit din nou. Gabriel nu greșea. Gabriel, a spus Radu, ce-ar fi să lăsăm lucrurile să se întâmple natural? Bine, dar eu deja îmi dau aprobarea pentru căsătorie. Cei trei au râs împreună. Pentru prima dată în 2 ani, acea casă cunoștea o fericire autentică. Acum, a spus Elena, ce-ar fi să coborâm să prânzim? Ai promis că vei mânca cum trebuie. Voi mânca, ma. Acum că familia mea e completă, mie iar foame. Gabriel a sărit din pat cu o energie pe care nu o mai arătase de săptămâni. A coborât alergând, strigând lui Carmen că îi e foame. Elena și Radu au rămas singuri în cameră. Elena a spus Radu, mulțumesc. Pentru ce? Pentru că mi-ai redat fiul și pentru că m-ai învățat că e posibil să iubești din nou fără să-l trădezi pe cel care a plecat. Elena a zâmbit. Gabriel m-a învățat asta. Copiii au o înțelepciune pe care noi adulții o pierdem. Elena, ce a spus Gabriel acolo despre căsătoria noastră? Cum te simți în legătură cu asta? Elena a respirat adânc, speriată, fericită, confuză, totul în același timp. De ce speriată? Pentru că s-a întâmplat foarte repede. Ieri eram menajera dumneavoastră concediată. Azi sunt tratată ca viitoare soție și de ce fericită? Pentru că m-am îndrăgostit de voi doi, de această familie. Radu s-a apropiat de ea. Elena, pot fi sincer. Sigur. Și eu m-am îndrăgostit. Nu știu când, nu știu cum, dar m-am îndrăgostit de femeia care i-a redat fericirea fiului meu și care m-a învățat să fiu din nou tată. Elena a simțit că inima îi accelerează. Radu, știu că e de vreme. Știu că e complicat, dar nu pot să mă prefac că nu simt. Și ce simți? Că tu ești exact ceea ce eu și Gabriel am avut mereu nevoie, că nu ai ajuns aici întâmplător, că poate Mariana te-a trimis să ai grijă de noi. Elena a fost emoționată de cuvintele lui. Chiar crezi asta? Crede noi. Gabriel te-a ales în ziua aia în curte, dar acum înțeleg că și inima mea a ales. Tată, tanti. Elena, vocea lui Gabriel a strigat de jos. Unde sunteți? Mâncarea e gata. Cei doi au râs. Hai, a spus Elena. Fiul tău e flămând, fiul nostru, a corectat Radu. Elena a zâmbit. Fiul nostru. Au coborât împreună, ținându-se de mână pentru prima dată. Gabriel a văzut și a început să bată din palme. Știam că veți fi împreună. Carmen a apărut din bucătărie zâmbind. Ce bucurie! Casa asta avea nevoie din nou de iubire. În timpul prânzului, Gabriel nu se mai oprea din vorbit. I-a povestit Elenei despre școală, despre prieteni, despre planurile pentru aniversarea care se apropia. Tanti Elena, vei fi aici de ziua mea? Sigur că da. Și mă vei ajuta să organizez petrecerea. Dacă vrei. Vreau. Și tată, vei ajuta. Și tu, Radu, a zâmbit. Voi ajuta, fiule. Atunci va fi prima petrecere pe care noi trei o vom organiza împreună că. După prânz, Gabriel a vrut să-i arate curtea Elenei, ca și cum ea nu o mai văzuse niciodată. Uite, tanti Elena, aici te-am ales eu în ziua aia. Chiar? Îți amintești exact unde a fost? Gabriel a alergat într-un loc anume lângă piscină. A fost aici. Eu eram aici. Tu erai acolo și eu am arătat spre tine și am spus că te vreau ca mamă. Radu a observat scena. Și încă o vrei? Sigur că o vreau. Acum mai mult ca niciodată Elena s-a așezat la înălțimea lui Gabriel. Gabriel, dacă într-o zi voi deveni oficial mama ta, promiți că îți vei aminti mereu de mama Mariana. Promit, ea va fi mama mea din inimă care e în cer și tu vei fi mama mea din inimă care e aici cu mine și ai loc în inima ta pentru Pudinal.
Amândouă Gabriel și-a deschis brațele. Inima mea e gigantică, are loc pentru toți cei pe care îi iubesc. Radu a îmbrățișat-o pe Elena de la spate. Atunci e decis. Ce e decis? A întrebat Gabriel curios. Radu a privit-o pe Elena, care a încuviințat zâmbind. Că în curând vom oficializa familia noastră. Serios, Gabriel, a strigat și a fugit prin curte. Carmen, Carmen, tata se va căsători cu tanti. Elena Carmen a apărut în ușa bucătăriei râzând. Ce bine, băiete! Ce bine, Gabriel! S-a întors alergând și i-a îmbrățișat pe amândoi în același timp. Acum da, acum suntem o familie completă cu adevărat. Radu a privit cerul albastru al după amiezii. Mariana, familia noastră e din nou completă. Mulțumesc că ai trimis-o pe Elena la noi. Elena a privit și ea în sus. Mulțumesc, Mariana. Voi avea foarte bine grijă de băiatul tău. Gabriel i-a privit pe cei doi adulți. Ia vede, nu mama e fericită acolo din cer. Da, este Radu, a confirmat. Sunt sigur că este. Și acolo, în acea curte unde totul a început, o nouă familie s-a format, nu înlocuind ceea ce s-a pierdut, ci construind ceva nou și frumos pe baza iubirii adevărate. 6 luni mai târziu, într-o ceremonie simplă, dar emoționantă, chiar în curtea casei, Radu și Elena s-au căsătorit. Gabriel a fost cel mai mândru cavaler de onoare din lume, purtând verighetele cu un zâmbet care lumina toată petrecerea. Acum, oficial, a spus el când mirii s-au sărutat, am cea mai bună familie din lume. Și în timp ce invitații aplaudau, Elena a privit cerul și a șoptit. Mulțumesc, Mariana! Promit că îi voi iubi pentru totdeauna. Vântul a scuturat copacii din curte, ca și cum Mariana și-ar fi dat binecuvântarea finală. Menajera, care fusese aleasă de un copil de 9 ani, devenise nu doar soție și mamă, ci persoana care readusese fericirea într-o familie sfărâmată. Și Gabriel. Gabriel a crescut știind că existau 2 femei speciale în viața lui. Mariana, care l-a iubit prima și pentru totdeauna, și Elena, care l-a iubit. Iubirea adevărată nu înlocuiește, ea multiplică. Sfârșitul poveștii.